Varde a dormit copiii, a fost la acest Dinamo Petrol, pentru că copiii prezenți de la stadion aproape că au adormit, până când s-a analizat la VAR ce s-a întâmplat la acea fază, în care până la urmă s-a dat penalti. Dinamo, în minutul 100, era pe loc salvator. Avea un 0, dar s-a terminat 1-1 după un penalti controversat și care a durat foarte mult, se mișcă foarte greu. VAR-ul în România, așteptăm reacții după acest meci. Cristi Dulca, Cătălin Benindeam, bună seara! Bună seara! O să ascultăm și multe alte opinii de la stadion, suntem și la zona VIP, am văzut și pe Ionuț Lupescu, poate că va vorbi și Mircea Lucescu. Ce ziceți de... Ați fi dat penalti? Eu n-aș fi dat. Mie mi se pare că cade foarte ușor Musi de lângă Amzer. Deci e... Chiar dacă a avut mâna, cred că Feșnic s-a lăsat păcălit. Chiar dacă s-a uitat la VAR. Să spunem ce s-a discutat. S-a discutat poziția de offside. De asta a durat 10 minute până... Poziția lui Musi. Dacă e în joc sau nu e în joc. Și au stabilit domnii specialiști din camera VAR că a fost offside. Bine, nici asta nu mai putem să credem. Că n-a fost offside. Că n-a fost offside. Că era în poziție regulamentară. Nici asta nu mai putem crede, că la cum s-au tras liniile la noi, nimic mai e sigur. Cristi, ai fi dat penalti? Dacă mă uit la mâna stângă a copilului aici, e cumva încleștat așa, nici de cum să pună mâna pe el să-l tragă. Când tragi pe cineva, pui mâna ca lumea ștrăbi. Dacă ne uităm... Deci îl are un strâns cumva. Deci are cumva copilul mâna așa încleștată. Deci clar nu-l... Uite, dacă te uiți. Deci nu are... Dar nu-l trage cu mâna dreaptă? Da. Pe Musi clar, are un pic de experiență. Uite, a simțit că își pune mâna și s-a lăsat pe spate. Deci eu... consider că prea ușor, adică... Ușor, nu? S-a lăsat păcălit Feșnic, clar. Da. Ce fază ciudată și ce circ, până la urmă. Se termină într-un circ total acest meci și cu eliminarea aia de pe bancă. Și... Eu din tot acest meci, dacă îmi permis, cred că aș remarca golul lui Moura, prestația lui Golubovici și faptul că... A marcat contra lui Dinamo Grozav. Deci cam atât. Da, bun. Ai sintetizat. Cam asta. Nu s-a jucat mai nimic. Da, Dinamo, cum spuneai și tu, chiar am zis înainte de a intra în emisie, faptul că erau pe locul 12, un loc și ne-am mai văzut de mult în acea poziție într-un loc care îi salva. Da, e mult. Lupescu e la stadion, vorbește, îl ascultăm. Cum mi s-a părut finalul, Ionuț? Cum a fost finalul ăsta? Încins? Dinamo a condus mult cu 1-0 și până palpitant, la lăsat. Sigur că a fost palpitant și a fost până la urmă, nu știu dacă a fost echitabil, pentru că și cu repriza a doua Dinamo a jucat destul de slab și Petrol a avut ocazie, dar nu știu dacă până la urmă faza din ultimul minut a fost penalti. Din punctul meu de vedere, așa cum am văzut, chiar dacă a avut o mână pe adversar, asta n-a dă una, alunecarea lui a fost nu din cauza mâinii pe care a avut-o pe adversar. Nu știu ce să zic. E păcat totuși că, încă o dată, un meci din Liga 1 este fără suporteri și probabil că va și la Arad la fel. Eu cred că, din păcate, încă după, nu știu, 15, 16, 17 ani, oamenii care sunt în comisii tot se folosesc de anumite regulamente și nu judecă în spiritul jocului sau sunt poate la o comandă și atunci în ambele cazuri cred că n-au ce căuta acolo. S-au stat prea mult în funcții probabil și ar trebui schimbați. Pentru că e păcat să vă ai meciuri din acestea fără spectatori. Vă așteptați ca Dinamo să aibă o suspendare redusă la apel? Nu mă aștept la nimic. Ionuț, tactica de repriză a doua, cum ți s-a părut? Pare că Dinamo mai mult s-a apărat, a tras de 1-0 și până la urmă... Da, nu știu acum dacă au căzut fizic sau au fost poate și, nu știu, poate mă gândesc că jucând la trocadare și această frică de a nu primi gol și de a menține rezultatul, probabil că acesta a fost mai mult în capul băieților și... S-a văzut că totuși au jucat mult prea defensiv în repriza a doua. Cum ți s-a părut atmosfera de aici din sală? Copii pe stadion, Copii tineri, băieți tineri, întotdeauna noua generație de dinamoviști, așa că e frumos. Cum vezi lupta pentru evitarea retrogradării în contextul ăsta după egalul
de pe teren. E greu, e foarte greu și cu siguranță pentru Dinamo va fi foarte greu, pentru că sunt priviați de lipsa suporterilor și faptul că nu sunt pe stadion se vede, pentru că sunt sigur că cu ai noștri din spate astăzi am făcut câștiga. A ratat o mare șansă Dinamo de a trece peste locurile de baraj în această seară. E adevărat, dar mai sunt încă cât 7 etape, dacă nu mă înșel, da? Deci important ca băieții să creadă în ei și să găsească soluția să câștige și în deplasare. Ok? Unii poate că au stat prea mult în funcție, spune Lupescu, legat de ce se întâmplă cu suspendarea asta, cu stadionul. Da, eu cred că până la urmă, mâine am înțeles că va fi apelul, eu cred că se va reduce, că așa se întâmplă în România. La apel se înjumătățește de măcar obicei pedeapsa sau... Măcar așa, mintea de pe urmă. Am văzut cum s-a întâmplat cu Țicu când i-a rupt piciorul lui Iancu, nu tot așa. Da. I s-a înjumătățit pedeapsa și ne aducem aminte și altă dată când au fost terenuri suspendate, jocuri fără spectator, tot așa. La comisia de apel e mai multă clemență. Trebuie să-și dea seama oamenii ăștia că doar fotbalul are de pierdut dacă închizi stadionul. Astăzi a fost dezolant, așa. Trist. Sunt convins, cum zicea Lupescu, cu stadionul plin la un astfel de meci și cu galeria lui Dinamo, poate era alt joc. Adică mă refer la faptul că putea să câștige 2-0. Sau chiar să mențină rezultatul ăsta, că avea alt entuziasm. E cu totul altceva, sigur. Îi simțeai aproape și cum la început emisiunii, un stadion micuț care rezonează așa cumva cu spectatorii. Dar și jucătorii lui Dinamo, Vlad, mi se pare că sunt câțiva sau cei mai mulți care par ieșiți din formă. Resemnați, ieșiți din formă. Acum... Nu știu cât e resemnare, cât e lipsă de formă sportivă, pentru că mă uitam la Abdallah și în meciul ăsta și la Sibiu, etapa trecută, mort, nimic. Da, bine, acum știi cum e, poate că și noi am avut pretenții prea mari de la unii. Nu știu, Gnaere, iară, la fel, și el. Da, ei au jucat bine la un moment dat. Au jucat acum 5-6 etape, au jucat bine și acum gata. Musi a venit la declarații și poate ne spune el dacă l-a tras sau nu Amzăr. Bună seara, remiză pentru voi în această seară. Cum vine acest punct destul de muncit și adus așa pe final? Bună seara, în primul rând, da, un meci foarte greu cu o echipă care pasează bine, au niște jucători de calitate și au demonstrat asta în seara asta, dar mă bucur că am scos un punct și mergem acasă, pot să spun așa, fericit. Supărat că un pic că n-ai fost titular, iată, și astăzi ai avut impact asupra jocului, ai obținut acel penalti. Hai, povestește-ne mai întâi cum a fost la penalti și după aia ne spui dacă ai fost supărat. Da, eu m-am trezit cu mingea la picior, am vrut să o bag în poartă și m-au trage, m-au dezechilibrat cumva acolo și n-am putut să o bag în poartă și eu zic că a fost penalti clar. Ai simțit că te trage și uneori și voi aveți senzația asta de a nu? Din fața porții vă dați seama că vreau să dau gol, dar nu... Am vrut să dau gol, am simțit că m-a tras și m-a dezechilibrat și am căzut. Cum a fost meciul acesta? Pentru că v-a părut așa destul de complicat. Da, cum am mai zis, a fost o echipă care stau compact, se pasează bine, au jucători foarte buni, dar mă bucur că în a doua repriză am făcut o treabă bună și am scos minimul punct. Ați avut ceva ocazii în repriza a doua? N-a fost să fie, ați așteptat acest penalti, totuși, 4 puncte pentru voi după aceste două meciuri. Ușurați? Nu pot să spun că sunt ușurat, eu zic că puteam să scoatem rezultate mai bune, dar așa este fotbalul, mergem înainte și de mâine muncim în continuare ca să scoatem cele 3 puncte la următorul meci. E complicată situația voastră în acest moment sau la cum arată lucrurile acolo în play-out? Aveți emoții? Cum a zis și dumneavoastră, sunt echipele foarte strânse acolo. Noi încercăm să luăm fiecare meci în parte și să-l analizăm foarte bine și să vedem unde putem să facem punctul fort, să zic așa. Știu că Țicu ne-a certat acum ceva vreme să nu vă purtăm de grijă că nu sunteți neplătiți, dar cum e pentru voi viața aceasta cu salarii neplătiți? Sincer, nu vreau să comentez chestia asta. Mulțumesc! O seară bună! Musi se jură că a fost faultat acolo. Dacă el așa spune, să-i dăm credit. Ea, are logică ce spune el, în fața porții, vrea să dea gol. Da, dar uite-te, în momentul în care el vrea să lovească mingea, deja mingea e destul de departe de el. Adică el încearcă să dea în minge când deja e destul de departe. Mingea era destul la o distanță. Adică chiar dacă ar fi vrut să o lovească, n-ar mai fi ajuns la minge. Mingea era deja la
Uite, dubioasă fază, da, da, o să o revedem. Dubioasă fază. Oricum, eu nu sunt convins că a fost, că nu a fost offside la Musi. Adică n-am văzut liniile alea care să mă convingă. N-au fost. Da, n-au fost arătate. Nu da. Ni le-au arătat. Nu ni le-au arătat. Și la, da, este o reluare care te induce în eroare. Adică, deci, la, uite, la reluarea asta i-ar zice că e offside. Uite-te, Vlad, aici, el când încearcă să lovească mingea, mingea deja e departe. Mingea lovește, cred. Bun, că dar prima, la prima fază, mi se pare că cu umărul e mai în față decât Amzăr. Ok, Amzăr stă puțin, a plecat. Da, stă cu spatele mai lăsat cumva. Da, dar nu mă convinge, adică n-am văzut liniile. Păi uite, este linia gazonului. Se vede pe gazon linia care separă tunsoarea gazonului și cam și după linia ne putem da seama că Amzăr e un pic mai... Ok, mai se spate. Poate, nu zic că nu, dar așteptam să vedem și liniile alea. Grozav, vorbește și el. Bună seara, n-a ieșit din acțiune golul, a fost din penalti și remiză pentru voi. Cum vine acest punct? Da, bună seara. Important e că am reușit să revenim după ce am luat acel gol. Am luptat până la final și am reușit să marcăm. Chiar dacă a fost din penalti, eu zic că e un punct muncit. Știam că o să venim aici și o să întâlnim o echipă în formă, pot să zic, chiar dacă a pierdut ultimul meci. O echipă cu jucători buni, zic eu, și ne bucurăm că nu am pierdut până la urmă. Ești un fotbalist cu experiență, totuși minutele de așteptare așa te-au dat ceva emoții înainte de executarea penaltiului? Păi sincer, la un moment dat, că era discuția între offside sau nu. Da, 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 asta, așa, exact. Mă gândeam că nu o să se mai dea, dar nu, n-a fost, e puțină tensiune, îți dai seama, nici nu știu cât am stat câteva minute bune, e o presiune, dar m-am concentrat și am reușit să mă achez. Cum e lupta aceasta pentru voi? Ați luat ceva puncte în două meciuri, cum e lupta în continuare? Da, păi știi și dumneavoastră că e o luptă crâncene, pot să spun, pentru că toate echipele încă speră la salvare și noi trebuie să ne vedem de treaba noastră. Fiecare meci o să fie, sunt convins, o să fie la fel de greu ca cel de astăzi. Nici cu Creva n-a fost un meci ușor și de aceea zic, trebuie să rămânem concentrați, să luptăm până la final și să ne îndeplinim obiectivul. Numai copii astăzi în tribune. Da. Un derby neobișnuit, să zicem așa, încrâncenate duelurile din tribune în momentul când sunt fanii. Cum a fost azi? Da, îți dai seama că probabil era mai frumos cu stadionul plin, dar eu pot să spun sincer că și așa, cu copiii în tribună s-a creat o atmosferă plăcută pentru un meci de Liga 1, pot să zic. Adică în seara asta au fost mai mulți copii decât oameni sau suporteri la multe alte meciuri. A fost o atmosferă chiar plăcută și țin să le mulțumesc pe această cale copiilor. Vă vine în Superliga fostul antrenor. Cum vezi duelul, domnul Pân? Da, cum am spus până înainte, cu siguranță o să fie un meci greu. Mister ne cunoaște foarte bine și... Și voi pe el. Și noi pe el. Dar cu siguranță o să fie un meci greu, vin și ei după o victorie. Și pot să spun eu că și după celălalt a fost un meci bun contra UTEI, chiar dacă au pierdut. Deci cu siguranță o să ne aștepte un meci greu, sâmbătă, pe care noi cu siguranță o să îl abordăm la victorie. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc. Importante puncte pierdute de Dinamo, nu? Astea două puncte... Foarte importante, exact ce ziceam mai devreme. Dinamo ne-a obișnuit cu ultimele două locuri și mai era un minut, erai pe locul 12. Aproape că nu-ți venea să crezi când te uitai. Da, chiar mă uitam și chiar am zis că, uite, eu tot timpul am zis că, așa ca și club, Dinamo merită să rămână în Liga 1, pentru că este un club de tradiție, cu suporteri. Bun, și anul ăsta a avut și argumente în jocuri. Nu doar că e Dinamo, chiar ar arăta niște jocuri. Asta vreau să spun, că de când a revenit,
a avut parcursul mai slab cu niște anumiți jucători, după care s-a văzut o schimbare și la jucători și în jocul pe care l-au prestat. Păi și astăzi au avut posesie mult mai bună. Au avut pase mai multe. În prima repriză. Da. Per total vorbesc. Dar, oricum, în afară de Hermannstadt, Cluj, cine a mai zis? UTA. Și UTA. Cam celelalte sunt... Sunt acolo, la retrogradare. O să ascultăm și pe Mircea Lucescu, se pare, după pauză. În pauză ne întoarcem, vorbește și Kopić și vedem ce reacții mai vin. Ne-au întors un egal, două puncte pe care Dinamo le scapă printre degete la ultima fază, practic, a meciului. Vine acel penalti care nu lămurește chiar întru totul pe toată lumea. A fost, n-a fost offside înainte, niște întrebări care vor rămâne, sigur. Mircea Lucescu a fost la meci, Mircea Lucescu și copiii au fost în tribune astăzi la Dinamo Petrolul. Haideți să vedem ce spune Mircea Lucescu, vorbește în parcare. Nici n-am văzut ce s-a întâmplat. Ai marcat Petrolul. În mod normal n-a fost penalti. Astfel de situații se întâlnesc cu zecile într-un joc. Dar este vina lui Dinamo pentru că s-a retras foarte mult. Faptul că s-au apărat cu 6 jucători acolo în linie, n-au contat deloc pe contraatac. Era normal ca ușor Petrolul să împingă în propria jumătate de teren și în propriul careu. Din care orice fază poate să fie o situație de genul ăsta. Dar cred că nu era, nu se impunea penalti astfel de situație. Dar tensiune maximă pe sigur. Finalul ăsta de campionat. Așa, fiecare meci... Imediat, da. Bai sus, bai jos, nu se știe sigur, nimic. Totul... Da. Asta e situația, nici nu... Eu le-am și spus, eram întrebat că se va ajunge la meci nul. Da, situația, da. În momentul în care o echipă renunță complet la jocul de atac și doar se apără, și mai ales când se apără în careu, câștigă cei care sunt mai agresivi și mai încrezători. Așa, pleacă copiii dezamăgiți? Sau? Pleacă și copiii dezamăgiți pentru că nu... Da. Dar încă o dată spun, n-a fost penalt. Spuneți-ne cum a fost la Răzvan. Pentru că astfel de situații, ce să vă spun? Cum a fost la Răzvan? Extraordinar. E un alt joc, alt nivel. Încă nivelul fotbalului românesc este... Nu ajunge la ceea ce se joacă în campionatul grec sau ce se joacă în campionatul Turciei, din păcate. Sau poate sunt meciuri, într-adevăr, în care ambiția, motivația, entuziasmul jucătorilor poate să facă dintr-un meci normal un meci foarte bun. Există și astfel de, dar astea sunt excepții. Eu aș fi vrut ca să dispare excepțiile și să fie o normalitate, dacă se poate. Adică să vedem fotbal așa cum nu se poate, să vezi un meci și să nu vezi două situații de finalizare. Nu vă e dor de un asemenea nivel? Nu, încă nu. Că nu? Până în iunie nu. Nu stăm camerul, corect? Mulțumim! Mircea, până în iunie nu revine. Deci clar, în iunie revine. Are ceva. Ce figură. Vrea să revină în iunie. El ar mai antrena. E tânăr. Antrenor tânăr. Arată bine, nu Mircea Lucescu? Foarte bine. Parcă îl spuneam când... Da. Parcă e la fel când m-a antrenat. Pe cuvânt, nu știu, nu, e neschimbat, ne-a Mircea. Da, spune că n-a fost penalti, e foarte sigur, da, că n-a fost penalti. El a plecat când s-a dat penalti, și nu știa dacă a marcat sau nu. Știi, dincolo de chestia asta, mie mi se pare că Dinamo e într-un regres din punct de vedere al jocului, al formei sportive, față de ce juca cu 5-6 etape, clar, și-a pierdut din rid, și-a pierdut din agresivitatea pozitivă, din intensitate. Cred că... E o problemă aici. Să vedem dacă Kopić va reuși să ridice din nou nivelul echipei. Uite ce spune Mircea Lucescu. E vina lui Dinamo că doar s-a apărat în ultimele minute, a stat și cu 6 oameni în care... Eu cred că este ceva instinctiv, mai ales la Dinamo, care cred că se gândea că a ieșit din zona respectivă. Mai erau 2 minute sau jucători speriați, și te retragi cu 6-7 jucători. Da. Clar se poate întâmpla orice. Acum, asta a fost, a dat penalti, dar... Ținând echipa Petrolului mai sus, făcând un pressing sau fiind mai agresiv, îi obligai să joace în spate, așa, i-ai adus peste tine și uite, vezi că dintr-o fază de genul pierzi 2 puncte mari.
Denis Politic. Era pentru prima dată când, în acest campionat, când Dinamo era... ieșea din zona retrogradării. Denis Politic vorbește, ne întoarcem, îl ascultăm. Bună seara, Denis, remiză pentru voi în această seară, însă cred că cel mai important pentru tine este faptul că ai revenit după o accidentare care te ținut departe de teren. Cum a fost pentru tine meciul acesta? Da, mă bucur că sunt sănătos, că am revenit bine și din păcate n-a reușit să obținem cele 3 puncte în seara asta, dar cred că cel puțin primele 60 de minute, ca să spun așa, m-am arătat un joc bun, un joc pozitiv. Am avut câteva ocazii chiar și în prima repriză. Eu puteam să dau gol dacă nu era nici offside și nu apăra portarul acolo la faza când i-am dat lui Hakim. Asta e, ce mă îngrijorează puțin este că în ultimele 30 de minute stăm cam jos și cam pun presiune pe noi. Da, despre acest lucru vreau să te întreb, de ce s-a retras echipa atât de mult? Nu reușiți să duceți fizic sau pentru că Petrol a părut că vine într-adevăr peste voi, adevărat ei alergau după gol, dar totuși trebuie să încerc să... Da, nu știu exact motivul pentru care ne retragem în ultimele 30 de minute. N-a fost numai meciul acesta. Dacă exact. Ne uităm la ultimele 3 meciuri, cred că de acasă, în fiecare meci am stat cu emoții. Din păcate, în seara asta nu a fost ca celelalte meciuri să reușim să ținem de rezultat și să câștigăm. Da, atâta am de zis. Cum ai trăit tu acele minute în care se aștepta o decizie? Dacă e penalti, dacă e offside? Cu emoții. Chiar le ziceam colegilor că n-am mai stat niciodată atâta la VAR. Din păcate n-a fost o decizie în favoarea noastră, dar asta e. Cred că trebuie să ținem capul sus. Am arătat și în seara aceasta că putem să câștigăm. Etapele încep să treacă în play-out. Un singur punct obținut de voi în 2 meciuri. Sincer, nu te îngrijorează un pic? Moura spunea că nu e îngrijorat, că mai sunt meciuri. Tu cum vezi situația? Da, mai sunt 7 meciuri în care... cum am spus, avem toate șansele să câștigăm, noi credem în șansa noastră, cred că avem un grup destul de bun, o echipă destul de bună, avem forță de a marca, acum ținem mai bine de rezultat, mi se pare că luăm goluri mult mai greu și eu încă cred că o să ne salvăm. Niște copii așa cu plămâni puternici v-au susținut în seara aceasta. Cum a fost pentru tine să ai copii acolo în tribună? Și dacă ar fi de învățat pe viitor ca suporterii să nu mai facă rău echipei cu absența lor? Ne bucurăm foarte mult că au fost copilași și la meci și că ne-au susținut. Chiar le-am simțit prezența, i-am auzit de multe ori strigând destul de tare și mi-aduc aminte de când eram eu mic, cât de mult mă bucuram la un meci de fotbal. Din câte am înțeles, decizia a fost... contestată cu cele 4 meciuri și așteptăm o altă decizie în speranța că vor reveni fanii cât de curând la stadion. Ai simțit în seara asta cât de important sunt cu adevărat? Da, este prima oară pentru mine când am jucat fără fani. Este mult mai urât, ca să spun așa. Fotbalul joci și de când ești mic îți dorești să ajungi să joci cu mulți fani în tribune și, cum am spus, sperăm ca următoarele partide să poată să fie și ei prezenți. La final a fost foarte multă tensiune pe bancă, a fost așa și o discuție cu arbitru. Ce s-a întâmplat acolo în acele momente? Ce se discuta atât de aprins? Ce nemulțumiri erau? Nu știu, cred că penalti la 9 ni s-a părut că a fost penalti la Gregorio, dar arbitrul a decis că nu este și asta a fost tot. Mulțumim. Dezamăgire mare, sigur, și pentru jucătorii Dinamo. Poate Dinamo să salveze? Eu zic că se poate salva. Încă mai sunt 7 etape, deci sunt 21 de puncte puse în joc. Dar problema lui Dinamo acum e nivelul jocului. Nivelul jocului e scăzut. Și ca să se salveze, va trebui să-l ridice, pentru că va întâlni adversare importante. N-a jucat încă cu Cluj, n-a jucat cu UTA, n-a jucat plus cu contracandidatele de acolo, din zona fierbinte. Deci depinde de Kopitch, cum va reuși să-i scoată pe jucător din groapa asta în care se acum, groapa de formă sportivă. Ce impresie îți lasă Dinamo, Cristi? Ce impresie mi-a lăsat? Îți lasă așa, în general, eu, nu neapărat meciul. Eu cum văd lucrurile așa la o echipă care are suporteri, echipă care a făcut multe transferuri, Dinamo, trebuie să aibă mai multă, nu știu, dorință de a arăta că într-adevăr vor să se salveze. Adică astăzi vorbeam și în timpul jocului, am văzut momente în care jucătorii nu mai sunt agresivi și în pressing și în recuperare, adică lucruri
față de alte etape în care au jucat. Da, asta și ce spune Mircea Lucescu, că ei s-au retras. Asta vine de la jucători sau de la antrenori? Păi asta vine de la jucători. Eu sunt convins că antrenorul le-a zis, mă, retrageți-vă. Eu în cariera mea de antrenor n-am zis, stați cu fundul în poartă. Nu. Deci, mai sunt antrenori care zic asta. Este vorba că apărarea începe cu atacul. Mai când sunt antrenori care zic asta, lasă. Când ai 2-3 atacanți, pe au murit mulți. Da, vorbești de Nea Florina Halagian. Sunt mulți antrenori care fac cu 2-3 atacanți pressing și nu mai reușesc să iasă de acolo în construcție, să vină peste tine. Dacă tu vii cu 6-7 jucători pe linia de 16 metri, e greu. Cu o centrare, cu un penalti, tot primești gol. Dar, cum zicea Cătă, ai atâtea, mai atâtea etape, trebuie să dai totul. Adică, dacă îți dorești să rămâi în Liga 1, eu cred că nu depinde 50% de antrenor aici. Și 50% în vestiar trebuie să fie uniți. Un moment greu, hai să facem, să rămânem. Să tragă unii exact, alții. Exact. Hai să ne întoarcem cu o reacție de la stadion. Bună seara, remiză pentru voi, însă aș vrea să ne explici ce s-a întâmplat la acea fază, acolo unde s-a dictat penalti. Bună seara, în primul rând. Din partea noastră am făcut un meci bun, am dominat de la un cap la altul, mai puțin în ultima fază a meciului, când ne-am retras puțin și așteptam doar la greșeală și să mergem pe contră. Dar în această seară chiar vreau să vorbesc despre arbitraj. A fost un arbitraj penibil. La mine a stat la o fază să analizeze un penalti 8-10 minute și după s-a dus să analizeze și la VAR, l-a chemat la margine. Și pe lângă asta au fost 4 minute de prelungire și după cât s-a verificat, a mai jucat cred că 30 de secunde maxim. Să ne lase mai bine să ne arbitrăm noi singuri și el să nu mai vină la meci. Să ne lase pe noi, pune mâna pe minge, strigăm dacă a fost faul și să ne lase pe noi să ne arbitrăm singuri. Bun, vreau să ne povestești faza, dar vreau să-ți explic un pic, să înțelegi, apropo de acea fază, s-a analizat dacă a fost sau nu offside, de aceea s-a stat atât de mult la VAR, pentru că... Bun, dar spune-ne cum a fost cu penaltul exact, pentru că tu ești omul implicat în acel... A venit mingea din centrare, a căzut în fața lui Musi și eram în spatele lui și când a căzut mingea jos, eram cu mâinile pe lângă el și a controlat mingea, a făcut preluare pe piept sau nu știu unde a venit. Și, cum să zic, mâinile le pui pe el, că se vede. Și avea mâinile puse pe el și a vrut să tragă la poartă sau nu știu ce a vrut să facă. Da, să tragă la poartă și s-a lăsat pe spate, dar, și mâinile mele erau puse pe el, dar nu l-am tras absolut deloc. Deci nu l-ai tras. Nu l-am tras absolut deloc, de asta am zis, mai bine să ne lase să ne arbitrăm noi singuri, că e mai bine. Cum spuneai tu mai devreme că v-ați retras în meciul ăsta, nu mai puteți voi să duceți fizic nu, în finalul problemă, de meci nu. Sau instinctiv pentru că vreți să apărați rezultatul, nu, vă retrageți? A fost o presiune și pare și că meciul ăsta a fost mai, nu știu, un pic așa mai, nu știu, fără suporteri, fără... Greu, nu? Da, fără oamenii noștri în tribune, a fost un meci mai greu pentru noi. Dar asta e, am primit suspendare, 4 meciuri sau cât am primit. Și de asta zic, a fost un meci mai greu pentru că n-am avut fanii alături de noi. Te simt frustrat, cumva e normal să pierzi punctele în ultimul minut. Totuși, cum se văd lucrurile de acum încolo? E adevărat, un singur punct după două etape, mai sunt meciuri. Tu cum o vezi? Optimist? Mai sunt meciuri, suntem apropiați unii de ceilalți în clasament. De acum încolo se decide la fiecare meci soarta noastră. Și vedem ce o să urmeze, luăm meci cu meci și sperăm să facem cât mai bine. Ce va conta în lupta aceasta? Determinarea noastră față de fiecare meci, cum le tratăm foarte serios și mergem numai la victorie. Îmi spuneai de fani că ai simțit lipsa lor. Ar trebui să învețe și fanii că de multe ori prin ceea ce fac, vă fac rău. Nu vreau să comentez, asta a fost... doar decizia lor, ce s-a întâmplat atunci în teren, habar n-am, nu am văzut atât de multe lucruri, ce s-a întâmplat atunci, dar este o greșeală până la urmă, asta e, așteptăm să treacă suspendarea și așteptăm alături de noi. Ce v-a spus domnul Copici în vestiar? Nu s-a vorbit nimic, avem o zi liberă după meciul ăsta și când ne întoarcem la antrenament, acum este prea devreme, este la cald, o să le discutăm când ajungem și analizăm meciul. Mulțumesc! Hamzăr foarte supărat pe arbitraj, un arbitraj penibil, spune el, nu l-am tras la acea da, fază. Da, confirmă ce am spus. Spune ce am crezut noi, că nu l-a tras. Da. Dar o să luăm pauză, însă după pauză o să ne spună Cristi Durca
ce a pățit el odată când a dat o declarație care nu trebuia dată. Pauză, dar ne întoarcem rapid. Hamzer spune că am avut un arbitraj penibil la acest meci pentru acel penalti. Zic Cristi. Cum era dacă era antrenorul Lucescu? Eu nu sunt de acord cu astfel de, ca jucător, să dai interviu, să vorbești de arbitraj, n-a fost un măcel să zici că ai pierdut 3-0 acasă și ți-a dat două penaltiuri și două roșii. Deci a fost un penalti discutabil, dar nu poți să spui tu ca jucător să vii la interviu să zici că a făcut măcel și trebuie să vorbești de jocul echipei, de prestația ta în primul rând. Adică eu nu sunt de acord, pentru că ai zis, mai băgat acum, ai zis tu că să povestesc ce am pățit cu Nea Mircea. Sigur că n-am fost în... am dat un interviu în care am fost întrebat ce îți propui pe viitor și eu am zis să dau cât mai multe goluri. Da, eram și un golghetor. Avusesem atunci 4 goluri date în campionat și credeam că pot da mai multe. La care m-a chemat Nea Mircea și m-a certat, m-a făcut cu ochi și cu oțet. Adică tu nu trebuie să vorbești de chestia asta, de jocul tău, de obiectivele pe termen scurt, nu de că dai tu mai multe goluri, că nu ești șumudică. Păi tu erai fundaș, Cristi. Eram fundaș, da. Aștept certatea. Te-a chemat în cameră. M-a certat foarte rău. Deci dacă era Nea Mircea... La Hamzer acum. La Hamzer, nu-l vedeai bine. Nu-l vedeam bine. Pentru că n-ai voie să vorbești. Este conducere care poate să vorbească de prestația arbitrilor. Plus că vorbeam noi aici, poate te ține minte arbitru pe viitor. Clar te ține minte. Îl mai arbitrează Orațiu Feșnic, o să-l mai arbitreze pe Hamzer mult și bine. Asta acum probabil va fi un... așa, un moment în care învață ceva și el, că din experiență că e tânăr. Nu, dar Feșnic în restul meciului a arbitrat ok, adică da. Nu a fost probleme, sigur, a fost faza. Și asta e discutabil, asta. Nu știu dacă neapărat e o gafă foarte mare, că am văzut tot felul de păreri și unii eu zic că a fost penalti. Păcălit. S-a lăsat păcălit. Da, asta e și Hamzer confirmă lucrul ăsta. Da, dar sunt unii care spun că a fost decizia bună. Kopić, să vedem ce spune. Good evening, Mr. Kopić. A draw for you today. Bună seara, un egal astăzi. First half we were good. We had good possession. We controlled. Am avut o posesie bună în prima repriză, am controlat jocul. Nothing much and it was adversarul n-a făcut foarte multe lucruri. To keep the same level, to intenția noastră în repriza a doua a fost să rămâne la același nivel. Petrolul they started to play long balls. What was Petrolul a început să joace cu mingi lungi. For us to defend, we lose some duels also. Și nu ne-a fost mai greu să ne apărăm, ne-a obligat să ne apărăm, am pierdut și câteva dueluri. One situation from the long ball in the box, we make this mistake for the. Și apoi într-o astfel de situație cu minge lungă în care eu am făcut această greșeală. Nu vorbesc despre decizia arbitrului. This was decision we have to accept. Asta e decizia, trebuie să o acceptăm. Of course I'm disappointed because it wasn't some situation with. Sunt dezamăgit pentru că nu a fost o situație de calitate individuală sau ceva de genul ăsta, a fost dintr-o minge lungă. The last seconds of the match in that way in so important game. They have a few. Trebuia să managerăm situația într-un alt mod în ultimul minut. Why you did this? Step back, I don't know, like it's so like. Yeah, we didn't react the best for this long balls and. Nu am reacționat așa cum trebuia la aceste mingi lungi aruncate de Petrol. For the second balls and step by step we were deeper and deeper. Our idea was to go out, to keep possession more. Și pe măsură ce trecea timpul ne împingeau tot mai mult, ideea noastră n-a fost. A fost să ieșim din apărare, nu să stăm atât de defensiv. Yeah, we need to analyze this game to see because I said again it was some good moments, but trebuie să analizăm meciul pentru că am spus, am avut momente bune. Dar trebuie să extindem această parte de momente bune în jocul nostru.
sit together and to make plan for the next games. Trebuie să vorbim între noi și să facem planul pentru meciurile următoare. He was good. Our plan was to for him to play 55-60 minutes. I think he did well and I'm satisfied with him. Politic, cred că a jucat bine, că sunt mulțumit de el. Planul nostru era să joace 60-70 de minute. Yeah, it was nice. It was good energy and I feel sorry also for them because of this goal in last. A fost o energie bună cu copiii în tribune, îmi pare rău și pentru ei. Când cu acest gol în ultimul minut. Copiii au făcut totul să ne ajute și le mulțumim. But doesn't matter now about result. First half also for me it was okay, we play well. Usually they push you. They push you. De obicei fanii vă împing de la spate. Sigur, nu e la fel. They give you this extra energy. Îți oferă o energie în plus. Feel at home, especially us, because in some games when was tough against Tutai at home, against Hermannstadt at home, against Oțelul at home, this last minutes they gave us this. În meciuri cu Oțelul, cu Hermannstadt, care au fost echilibrate, au fost grele acasă, în ultimele minute ei ne-au dat această energie. It's not something what is positive and what the people wants to see because această energie, această atmosferă nu e neapărat ceva pozitiv, ceea ce oamenii vor să vadă. Dar așa stau lucrurile acum. The referees, but in the end of the game, men's over from your staff saw red cards. Amzar said that it was penalty. Amzar a spus că aveați și Dinamo trebuia să primească un penalty la Grigoriu. This is my way. I don't like to speak with. Asta e stilul meu. Nu vreau să vorbesc de arbitraj pentru că nu schimb nimic. Job in both them are people who need to understand who will analyze all these situations and that's it for me in all this energy in with emotions and everything I cannot say în aceste momente de emoții nu pot să spun dacă a fost sau nu decizia corectă, spune Kopici, care e foarte... Așa trebuia să vorbească și Amzăr. Corect, da. Politic corect este Kopici. Știi ce mi se pare la Dinamo? Le lipsesc acolo în linia de mijloc niște jucători care să facă diferența, care să creeze superiorități și să creeze situații de poartă. Astăzi, în afara golului, cred că Dinamo a mai avut una sau două situații de gol, ceea ce foarte puțin. Asta denotă că acolo, în spatele atacanților, nu au acei jucători cu imaginație, cu creativitate, care, nu, Cristi, să facă, să creeze pericol. Bun, dar, la uite, poarta adversă. Spune Kopici că el nu le-a cerut să retragă, cum spunea și niciun antrenor. Dar când scoți un atacant și bagi un fundaș central, ce transmiți echipei? Clar. Că l-a scos pe Abdalac și l-a băgat pe... Așa e, corect. Și atunci... Da, dar și Abdalac, cât a fost în teren, a ieșit okay, cu nimic. Ok, dar a băgat evidență, un fundaș central în locul unui atacant. Deci aia, impulsul ăla a fost transmis echipei. Îți place Kopici? Este. Ai da, remarcat ceva adică la Kopici? S-a văzut că a schimbat ceva, s-a văzut o îmbunătățire a jocului, clar. Adică a adus jucători și ca joc, mi-a plăcut în multe, mă aduc aminte exact partida în care m-am uitat, sau partidele au avut posesie, au dominat jocul cu multe echipe, prin posesie. Ce vedem aici? Vedem faza dintr-un alt unghi. Faza penaltiului, da. Faza penaltiului. Înțeleg că unghiul ăsta a fost cel care a fost determinant pentru arbitrii. Păi da, dar vezi că el cade în stânga și Amzăr îl trage mai mult din dreapta. Uite de aici, mâna înțelegi e pe... Deci mâna din stânga, el cade în stânga, uite, dacă te uiți. Cade pe spate în stânga. Da. Adică mai mult în stânga. El ar trebui să cadă pe spate. Pe spate, exact. Da. Nu în lateral. Uite, vezi? Da. El practic cade că se trage Amzăr de acolo, de aia cade. Eu cred că a fost păcălit Feșnic din cauza faptului că a și dat cu piciorul. Ca și dar uite aici, dar mâna, ce ziceți de mână? De asta spun, că mâna nu-l... Uite.
Ține mâna, nu-l trage. Uite-te că dacă l-ar trage, ar trebui să meargă în spate. Dar el merge așa. Știi? Deci, eu dacă te trag pe tine, nu? Mâna asta aici și mâna e pe umăr. Păi tu trebuie să fii spre mine, nu trebuie să mergi în lateral. Da, mai ales că el cade în stânga, deci ar fi trebuit să-l tragă cu mâna stângă. Și nici nu ar fi putut foarte bine, că nu îl prinde ca lumea. Prinde, chiar ține deasupra mâna. Ține cu degetele Vlad, doar. Vlad, în viteza... Ar trebui să aibă o forță în degete, Amzăr nici nu e foarte puternic. Așa. În imaginea normală, că asta e imagine cu încetinitorul, acolo se vede clar în viteza aia de joc, se vede că nu e o cădere naturală, ca și cum te-ar trage fundașul. E o cădere forțată de musii. Da? Feșnic, din păcate, s-a lăsat păcălit aici. Fază foarte, foarte importantă. Deși el, pe viteza normală, el n-a dat nimica. Deci el a fost chemat la VAR și a dat penalti. Deci și lui s-a părut că Musi a căzut ușor. Dar mi s-a părut și că Feșnic s-a uitat foarte puțin la reluare. Parcă prea puțin. Părea convins, însă a dus. Nu știu, dacă era convins, dădea din prima penalti, nu? Nu părea convins, după în 10 minute au explicat faza de 100 de ori, că au avut timp să explice în cască faza, uite, asta. Foarte scurt, de decizie. Da. Rămânem iarăși cu semne de întrebare. A fost, n-a fost, ne întrebăm mereu. Parcă asta, când se joacă pe la noi, nu ne lămuresc nici reluările astea în camera VAR, nici deciziile date. Mulțumesc tare mult, domnilor. Știți că va fi fotbal din România pe tot parcursul acestei săptămâni. De mâine începe Cupa României, sunt sferturile Cupei României și obiective importante acolo, fiindcă această Cupa României duce acum în Europa League. Mâine joacă CFR la Corvinul. Ne vedem aici. Să aveți seară bună!